În exercițiul anterior, ai început să conturezi identitatea pe care vrei să o creezi. Versiunea ta mai liberă, mai stabilă, mai abundentă și mai aliniată. Dar aici apare ceva foarte important. Identitatea nu se schimbă doar pentru că ai scris-o pe o foaie. Corpul tău are nevoie să se simtă în siguranță cu această identitate nouă. Dacă identitatea ta actuală a fost construită în ani de experiențe, proiecții, adaptări, sistemul tău nervos poate începe să se schimbe greu și pentru că percepe schimbarea ca pe un risc. De aceea, mulți oameni spun, vreau mai mult, dar când apare oportunitatea mă retrag. Vreau abundență, dar vine responsabilitatea și atunci apare frica. Vreau iubire, dar când apare o relație reală, apare nesiguranța. Nu pentru că nu vor, ci pentru că corpul lor nu se simte încă în siguranță cu acea versiune. Așa că exercițiul acesta este următorul. Ia foaia pe care ai scris identitatea cea nouă de la exercițiul anterior. Privește cuvintele cu atenție. Inspiră, expiră câteva secunde. Apoi puneți o întrebare foarte simplă. Pe o scară, de la 1 la 10, cât de în siguranță mă simt cu aceasta? Indiferent ce ai scris acolo. 1 înseamnă complet imposibil, 10 înseamnă deja face parte din mine. Majoritatea oamenilor sunt undeva între 3 și 6 și asta e perfect normal. Dacă numărul este mic, dacă răspunsul este 3 sau 4 sau sub, nu forța, nu trebuie să devii acea persoană peste noapte. Redu din identitatea pe care ți-o dorești până când corpul simte că asta e posibil. Spre exemplu, dacă ai scris, sunt complet liber financiar, dar corpul spune, nu este deloc sigur pentru mine, poți ajusta identitatea și să crești ușor. Spre exemplu, în prima fază spui, încep să mă deschid către stabilitate financiară, încep să mă simt confortabil cu banii, învăț să gestionez mai mult. Transformarea nu vine din a forța și a schimba peste noapte sau fake it till you make it. Vine din a merge treptat cu siguranța în ceea ce ne dorim. Doar când corpul este pregătit pentru un pas mai mare, putem să obținem acel lucru. Identitatea nu e o luptă și nu e o transformare peste noapte, este o creștere și corpul are propriul ritm de a ajunge acolo. Pe canal găsești meditații din seria Abundență și Manifestare care te pot ajuta să integrezi aceste schimbări la nivel interior. Revin. Și asta e foarte important. Dacă tu nu te simți în siguranță când te uiți pe foaia aceea cu ce ai scris, vreau să subliniez această parte. Dacă tu nu te simți în siguranță cu ceea ce ai scris pe foaia aceea la exercițiul 3, cu cine vrei să devii, șansele să devii persoana respectivă sunt extrem de mici. Pentru că dacă corpul nu se simte în siguranță cu acea versiune, nu se va întâmpla nimic care să te conducă acolo. Nu funcționează fake it till you make it, funcționează stabilitatea și siguranța emoțională cu subiectul respectiv. Dacă ce ai scris e mult prea mare, împarte-l în bucăți mai mici și mergi treptat în câteva zile prin ele și observă-te și întreabă-te cât de în siguranță mă simt acolo. Sau, dacă dorești, repetă că te simți în siguranță cu situația respectivă de atâtea ori cât e necesar până când o simți în interiorul tău. E un exercițiu foarte simplu. Încearcă cu ceva ușor și e imposibil să nu vezi rezultatele. Ai încredere și testează.